Nagyon nagy szeretettel köszöntöm a Budapest Televízió nézőit. Szent este van, és hiszem azt, hogy Isten jelenlétében mindig jó lenni, örvendezni. Úgyhogy kérlek és hívlak benneteket, mindenkit, hogy gyertek és énekeljünk együtt, imádkozzunk együtt ezen az estén. Köszöntöm a testvéreimet, ők is fognak egy köszöntést mondani. Vára Sirati, omale but Crăciunul te răsănan de but bășlașe, că dileagă Iezus arat. De dale di cereto le lași de uleh. Sakono, kada el saroka. Amen. Lacsi testvérem. Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, drága testvéreim, és gyertek velünk együtt, énekeljünk és örvendezzünk az Úrnak ezen a szent estén, ünnepeljünk ezen az ünnepen, ezen az alkalmon, és dicsérjük együtt az Istent. Amen. Amen. Hát akkor gyertek és énekeljetek velünk, különleges este lesz, román nyelven fogunk énekelni, román nyelven fogjuk dicsérni a mi Istenünket. Hiszem azt, hogy mindenkit meg fog érinteni. Mai este loc la cruce și pentru tine, dragul meu, și pentru tine la Golgota muri Fiul lui Dumnezeu. O vino azi, o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi, acum e anul de îndurare, mai este un cânt, un timp de har. Azi încă poți primi iertare, adu-ți povoara la Calvar. O vino azi, o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi. N-auzi tu șoapta blândă, întoarce-te, biet păcător, scap de iad și de o sândă,
te cheamă glasul lui Hristos. O vino azi, o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi, cât vei mai sta în nepăsare, cât ai făcut nu ți-e de ajuns, vor curge iar lacrimi amare din ochii blânzi al lui Iisus. O vino azi, o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi. Poate ultima chemare, e poate chiar salvarea ta. Azi încă este loc la cruce și pentru tine nu uita. O vino azi, o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi. Köszönjük neked, drága mennyatyám, és hálát adunk, Uram, ezért a mai csodálatos napért, Uram, amit Te megszereztél számunkra, Uram. És hálát szeretnénk adni neked, Uram, és megköszönni, Uram, hogy ma velünk vagy, és mindig velünk vagy, Uram, és Te fogod a mi kezeinket, Uram. Köszönöm neked, drága mennyatyám, az Úr Jézus Krisztus hatalmas nevébe. Áld meg, Uram, minden egyes testvéremet, áld meg, Uram, minden egyes barátomat és szomszédomat, áld meg, Uram, Európát és Magyarországot, minden embert, Uram, akik kiáltanak hozzád és segítségül hívnak téged, és azokat, Uram, akik még nem ismernek téged, és azok, akik még nem tudnak kiáltani, Uram. Áld meg őket, és tartsd meg, Uram, a Te kegyelmedbe, szeretetedbe, Uram. Szükségünk van rád, Uram, szükségünk van, Uram, a Te kezedre, a Te vezetésedre. Szükségünk van rád, Uram, és mi hívunk segítségül. Úgy a magyar nép, Magyarország és egész Európa, Uram. Ami van, ez a fekete felhő egész földön, a világ felett, Uram, a Jézus nevében. Ámen. Halleluja. Halleluja. Tu că mulțumi sara la ședevla, că muleam vașa mengă. Gyanci viața la ședevla, te vileam pe pu, tu să nu baru, tau kegyelmesú. Gyalame kegyelmú, kaj te alame viața. Amen. Értelmú că-și gyua pe că de pu. Halleluja. Mulțumi sara tu că la ședevla, adeh că dilean, te gyanci viața vașa mengă. Amen. Gloria a tu. Aleluia tu că
O Iisuse, o Iisuse, Tu știi lacrimile ascunse, Tu știi, Doamne, dorul meu, ce l-am în pieptul meu, ce l-am în pieptul meu. Tu știi, Doamne, dorul meu, ce l-am în pieptul meu, ce l-am în pieptul meu. O, Iisuse, dă putere, te rog să-mi dai mângâiere, mai trimite harul Tău astăzi peste robul Tău. Mai trimite harul Tău astăzi peste robul Tău. O, Iisuse, dă putere, te rog să-mi dai mângâiere, mai trimite harul Tău astăzi peste robul Tău. Aleluia, moșoi, taștere. Moșoi, moșoi, aleluia, Iisuse. Ajută-mă, te rog, Doamne, să pot să stau în picioare și în suferința grea să-mi dai, Doamne, pacea Ta, ca să Te pot lăuda. Și în suferința grea să-mi dai, Doamne, pacea Ta, ca să Te pot lăuda. O, Iisuse, dă-mi putere, te rog să-mi dai mângâiere, mai trimite harul Tău astăzi peste robul Tău. Mai trimite harul Tău astăzi peste robul Tău. O, Iisuse, dă putere, te rog să-mi dai mângâiere, mai trimite harul Tău astăzi peste robul Tău. Să fii cu glorie, trimite harul peste tot poporul Tău, și glorie Ție, mărit să fii. O, Iisuse, Domnul meu, lucrează și-n dreptul meu. Lasă, Doamne, pacea Ta peste familia mea, să vină în casa Ta. Lasă, Doamne, pacea Ta peste familia mea, să vină în casa Ta. O, Iisuse, dă-mi putere, te rog să-mi dai mângâiere, mai trimite harul Tău astăzi peste robul Tău. Mai trimite harul Tău astăzi peste robul Tău. O, Iisuse, dă putere, te rog să-mi dai mângâiere, mai trimite harul Tău astăzi peste robul Tău. Trimite, Doamne, harul Tău peste robul Tău, Doamne, peste robii Tăi, că suntem robii Tăi, Doamne. Fă-ne robii Tăi să ajungem la Tine, Iisuse, că Amin. Tu ai venit pentru noi aici pe pământ, să ai dat viața, Doamne. Köszönjük neked, Uram. Tu, Doamne, ți-ai dat viața, să ai jertfit pentru noi, Köszönjük Iisuse. neked, Uram. Îți mulțumim. Cu aceea cântare Te lăudăm, Doamne. Amen. Slăvit să fie numele Tău. Glorie Ție. Numele Tatălui.
butuci lanțul grele, Pavel și Sila era chinuit în acea vreme. Ei pe Domnul lăuda, în butuci lanțul grele, Pavel și Sila era chinuit în acea vreme. Ei pe Domnul lăuda, noi cântăm astăzi ca Pavel, lanțurile să se rupă. N-avem frică, n-avem teamă, căci Domnul Iisus ne scapă. Aleluia! Noi cântăm astăzi ca Pavel, lanțurile să se rupă. N-avem frică, n-avem teamă, căci Domnul Iisus ne scapă. Aleluia! Capul meu, pe Domnul să lăudă, căci un înger cer coboară la cei ce mereu îi cheamă. Când suntem loviți de valul, pe Domnul să lăudă, căci un înger cer coboară la cei ce mereu îi cheamă. Noi cântăm astăzi ca Pavel, lanțurile să se rupă. N-avem frică, n-avem teamă, căci Domnul Iisus ne scapă. aleluia! Noi cântăm astăzi ca Pavel, lanțurile să se rupă. N-avem frică, n-avem teamă, căci Domnul Iisus ne scapă. Noi cântăm, Aleluia! Noi cântăm în fiecare Aleluia! zi la Tine, Doamne! glorie ție! Aleluia! Jeda dicsőség Istenem! Aleluia! Gândul credința cea sfântă, să luptăm până la sfârșit, să putem spune ca Pavel, alergarea mea sfârșit. Gândul credința cea sfântă, să luptăm până la sfârșit, să putem spune ca Pavel, alergarea mea sfârșit. Noi cântăm astăzi ca Pavel, lanțurile să se rupă. N-avem frică, n-avem teamă, căci Domnul Iisus ne scapă. Noi cântăm astăzi ca Pavel, lanțurile să se rupă. N-avem frică, n-avem teamă, căci Domnul Iisus ne scapă. Noi cântăm
munturile să se rupă. N-avem frică, n-avem teamă, căci Domnul Iisus ne scapă. Aleluia! Aleluia! Mulțumim sarahtu că bareraia kai sante, lansama premende kado boshinka, te mulțumim sarahtu că raslam kado creciuna de pace sa steveste, te consun asfale, te consun arvi, te bokhale, tașile, bicele dohco, așile, părințohco. Dragona la ședevla, tu le să mă prelende toa abrăincă, te mangaci prezența în delenghi viața, te codo creciuno sorăslam, te vel bahtalo saconehcă, te mulțumim sarahtu că baradevla, ca tu sam codo, ca le sama, tu jine amară grijure, te tu jine sacon felo, te hala dahtu că baradevla, al dimetercio sfântonal, te lăudi sarahtu mai dur baradevla. Amen. Domnul e la cârma vieții, cu El prin valuri nu mă tem. Cu El orice furtună trece, doar El e ajutorul meu. Domnul e la cârma vieții, cu El prin valuri nu mă tem. Cu El orice furtună trece, doar El e ajutorul meu. Orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânca mea. Orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânca mea. Aleluia! Glorie ție! Ca Domnul meu în lumea aceasta, nu mă voi da nici când bătut. Cu El e mai ușoară lupta, cu El vor fi de neînfrânt. Cu Domnul meu în lumea aceasta, nu mă voi da nici când bătut. Cu El e mai ușoară lupta, cu El vor fi de neînfrânt. Orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânca mea. Orice furtună ar veni și orice val s-ar ridica, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânca mea. Aleluia! Glorie ție! Te vagy a királyok király. Domnul meu întotdeauna, prin ape și prin văi adânci, chiar în cuptorul încercării, cu El vor fi de neînvins. Domnul meu întotdeauna, prin ape și prin văi adânci, chiar în cuptorul încercării, cu El vor fi de neînvins. Orice furtună ar veni și
orice val s-a ridicat, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânca mea. Orice furtună ar veni și orice val s-a ridicat, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânca mea. Orice furtună ar veni și orice val s-a ridicat, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânca mea. Orice furtună ar veni și orice val s-a ridicat, nimic nu este mai puternic ca Domnul Iisus stânca mea. Halleluja! Tiéd a dicsőség, Uram, magasztal az én szívem Téged. Uram, köszönöm, hogy itt lehetünk, és énekelhetünk, és dicsérhetünk Téged. Amen. Uram, köszönöm, hogy ma akik hallják és látnak bennünket, megérinted a szívüket, meggyógyítod őket, és helyreállítod az életeket. Hadd legyen teljes öröm a mai este, így szent este, Uram, hadd tudjunk teljes örömmel lenni előtted. Jézus Krisztus dicsőségére, Istennek nevében. Köszönöm, Jézus! Köszönöm, hogy itt vagy, és megérintetted a szívünket. Áldott légy örökkévaló Isten, Jézus hatalmas nevében. Jézus Krisztus hatalmas nevében. Áldalak és dicsérlek Téged. Szeretünk Téged, Jézus! Amen. Halleluja, dicsőség! Köszönjük neked, hogy megmentettél minket, és adtad az életedet érted, és mindenkiért. Köszönjük neked, Uram Jézusom! Te vagy a mi drága atyánk. Halleluja. Áldott légy, drága atyám, és imádkozzunk mindenki a mai este, mert máma születtél, és máma adjuk hálát neked, hogy Igen, Uram, köszönjük. adtad az életedet, értünk, lejöttél az Eljöttél, Uram, égből, mint Messiás, az Istentől, megváltoztatod. és megszülettél a földre, hogy mi értünk meghallják. Köszönjük neked, drága atyám. Áldott légy. Ești tu gata de plecare, da, Domnul meu, Aleluia! să trăiești în ascultare, da, Domnul meu. Aș vrea să zbor, aș vrea să zbor mai sus de nori, să mă întâlnesc cu El, aș vrea să zbor. Aș vrea să zbor, aș vrea să zbor mai sus de nori, să mă întâlnesc cu El, aș vrea să zbor. Aleluia! Ești tu gata chiar acum, da, Domnul meu, ca să poți primi cununa, da, Domnul meu. Aș vrea să zbor, aș vrea să zbor mai sus de nori, să mă întâlnesc cu El, aș vrea să zbor. Aș vrea să zbor, aș vrea să zbor mai sus de nori, să mă întâlnesc cu El, aș vrea să zbor. Lăsat tu totul oare, da, Domnul meu, și veghezi în așteptare, da, Domnul meu. Aș vrea să zbor, aș vrea să zbor mai sus de nori,
să mă întâlnesc cu el, aș vrea să zbor. Aș vrea să zbor, aș vrea să zbor mai sus de nori, să mă întâlnesc cu el, aș vrea să zbor. Aș vrea să zbor, aș vrea să zbor mai sus de nori, să mă întâlnesc cu el, aș vrea să zbor. Amin. Să ne întâlnim, Doamne, astăzi. Köszönjük neked, drága Mennyatján. Slăvit să Köszönjük, fii. Uram, hogy E te o megígérted, bucurie. Uram, hogy te E o velünk bucurie leszel a în világ sufletul nostru, végezetéig, Doamne. Uram. És E o velünk bucurie leszel că ne minden putem emberrel, întâlni Uram. astăzi cu Köszönjük tine, neked, slăvit drága să fii numele Mennyatján, Tău. hogy az Glorie árvákkal és ție, az Iisuse. özvegyekkel, Uram, te Tu velük ești vagy, cel Uram. care A meriți să ne nélkülözőkkel, întâlnim Uram, cu az tine, éhezőkkel és Iisuse. a szomjazókkal te ott vagy, Aleluja, Uram. glorie Köszönjük neked, drága Mennyatján, hogy ma énekelhetünk, dicsérhetünk és magasztalhatunk téged, Uram. Legyen a te dicsőséged, Uram. Pregătiți să fim de luptă, Aleluia! ce cuvânt e arătată, lupta credinței sfinte, ce de Domnul e lăsată. Să luptăm cu râvnă mare, până Domnul va veni, căci prin orice încercare doar luptând vom birui. Hai luptă, frate, luptă, hai luptă, nu te da bătut, spre țara luminii înainte, cu râvnă și avânt. Stai treaz și veghează într-una, până în zor de zi, că atunci primi vei cununa, când Domnul va veni. Aleluia, Iisus! Pregătiți să fim de luptă, scutul credinței să avem, cu sabia Duhului înainte, în Domnul să ne încredem. Plată și-a neprihănirii, să fie de-a pururi cu noi, pe cap colful mântuirii și râvna Evangheliei. Hai luptă, frate, luptă, hai luptă, nu te da bătut, spre țara luminii înainte, cu râvnă și avânt. Stai treaz și veghează într-una, până în zor de zi, că atunci primi vei cununa, când Domnul va veni. În slavă eternă vor fi acei ce au învins, și Domnul ne va da răsplata, așa cum ne-a promis. Veșnicia e aproape, curând Iisus va reveni, când zorile vor apare, lupta se va sfârși. Hai luptă, frate, luptă, hai luptă, Amin! hai luptă, nu te da bătut,
spre țara luminii înainte, cu râvnă și avânt. Stai treaz și veghează într-una până în zor de zi, că atunci primi vei cununa când Domnul va veni. Aleluia! Amin. Glorie Domnului. Luptăm pentru tine, Iisuse, cu toată râvna, că Tu ești Mântuitorul nostru. Amen. Aleluia, dicește. Îți mulțumim Köszönjük că neked, putem Uram. lupta și în pandemia asta mare. Igen, Uram, Dă-i köszönjük putere neked, la Uram. toți să lupte spre Tine, Doamne. Amin. Dă-le Tu vindecare să poată să Igen, Te Uram, slăvească, köszönjük Iisuse, neked. Dumnezeul meu. Glorie Ție, Doamne, îți mulțumim că ești între noi și aici ești și acum în zilele grele. Igen, Uram, Aici köszönjük, ai Uram, a fost te și aici vei jelenlétedet. fi, Doamne. Glorie Ție, Iisuse. Omule ce azi tu ești în adunare, chiar dacă ești căzut, ridică-te în picioare. De ești clădicel, nu poți rămâne așa, căci focul lui Hristos îți aprinde inima. Omule ce azi tu ești în adunare, chiar dacă ești căzut, ridică-te în picioare. De ești clădicel, nu poți rămâne așa, căci focul lui Hristos îți aprinde inima. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mi azi inima și fă-mă rug aprins, să fie o mărturie până la sfârșit. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mi azi inima și fă-mă rug aprins, să fie o mărturie până la sfârșit. Sfânt noi suntem pe pământ, dar plină de puterea Duhului cel Sfânt. Candele goală fie plină de ulei, ca fecioare înțelepte împreună să veghem. Străini și călători suntem pe acest pământ, dar plină de puterea Duhului cel Sfânt. Candele goală fie plină de ulei, ca fecioare înțelepte împreună să veghem. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mi azi inima și fă-mă rug aprins, să fie mărturie până la sfârșit. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mi azi inima și fă-mă rug aprins, să fie mărturie până la sfârșit. Sunt copil al lui Isus și așa voi rămânea. El e calea, adevărul, Domnul este stânca mea. Sunt copil al lui Hristos și așa voi rămânea. El e calea, adevărul, Domnul este stânca mea. Sunt copil al lui Isus și așa voi rămânea. El e calea, adevărul, Domnul este stânca mea. Sunt copil al lui Isus și așa voi rămânea. El e calea, adevărul, Domnul este stânca mea. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mi azi inima și fă-mă rug aprins, să fie o mărturie până la sfârșit. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mi azi inima și fă-mă rug aprins, să fie o mărturie până la sfârșit. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mi azi inima și fă-mă rug aprins, să fie o mărturie până la sfârșit. Doamne, nu mă lăsa, aprinde-mi azi inima
o mărturie până la sfârșit. Amen. Halleluja. Köszönjük neked, Uram. Köszönjük, Uram, hogy tiéd a dicsőség, Uram, és a hálaadás, Uram is. Köszönöm neked, Uram, hogy hálaadással jöhetek elődbe, Uram. Köszönöm neked, drága Mennyatyám, ezt a napot. Köszönöm, Uram, az én testvéreimet. Köszönöm, Uram, az én szomszédaimat. Köszönöm, Uram, azt a várost, ahol lakom, azt a falut, Uram, ahol vagyok, ahol helyeztél, Uram, ahol látni akarsz engem, Uram. Hálát adok neked, drága Mennyaty. Hálát adunk, Uram, a szegényekért, hogy Uram, Te vagy a gondoskodó. Te, Uram, meglátogatod azokat is, Uram. Adsz, Uram, küldesz embereket, Uram, hogy megelégüljenek ők is, Uram. Uram, a szegénységben, a nélkülözésben, Uram, neked van gondod azokról is, Uram. Uram, hogy Jézus nevében áldom. Ámen. Aminte, frate, ale tale bune fapte, de focul dinainte, de dragoste fierbinte, hai ridică-te odată. Mai adu-ți aminte, frate, de ale tale bune fapte, de focul dinainte, de dragoste fierbinte, hai ridică-te odată. Hai ridică-te odată, poate e ultima dată, ca Domnul îți vorbește și te sfătuiește. Hai ridică-te odată, hai ridică-te odată, poate e ultima dată, ca Domnul îți vorbește și te sfătuiește. Hai ridică-te odată. Celui ce păcătuiește, vrea să-i dai iertare și înviorare. Hai ridică-te odată, Domnul astăzi lăsuiește. Celui ce păcătuiește, vrea să dai iertare și înviorare. Hai ridică-te odată, hai ridică-te odată, poate e ultima dată, când Domnul îți vorbește și te sfătuiește. Hai ridică-te odată, hai ridică-te odată, poate e ultima dată, când Domnul îți vorbește și te sfătuiește. Hai ridică-te odată. De ea să ne pocăim, ura și mândria să dispară lacomia. Hai ridică-te odată, fraților, să ne trezim. De ea să ne pocăim, ura și mândria să dispară lacomia. Hai ridică-te odată, hai ridică-te odată, poate e ultima dată, când Domnul îți vorbește și te sfătuiește. Hai ridică-te odată, hai ridică-te odată, poate e ultima dată, când Domnul îți vorbește și te sfătuiește. Hai ridică-te odată, odată, poate e ultima dată,
Când Domnul îți vorbește și te sfătuiește, hai ridică-te odată, hai ridică-te odată, poate e ultima dată. Când Domnul îți vorbește și te sfătuiește, hai ridică-te odată. Aleluia! Ridicați-vă, fraților, să-L slăvim pe Domnul. Amin, amin. Să-i dăm mulțumire, Iisus. Köszönjük neked, Uram. Este Tatăl nostru Ceresc. Igen, Uram. Se gândește pentru noi Köszönjük neked, Uram. și a dat viața pentru noi. Halleluja. Glorie Lui, Aleluia. glorie Lui Dumnezeu. Glorie Ție, Iisuse. Îți Igen, mulțumim. Köszönjük neked, Uram. Slăvit să fie numele Tău, acum și în vecii vecilor. Amin. Dicsőség legyen neked, Uram, és köszönjük neked, Uram. Köszönjük, Uram, hogy ma még van kegyelem. Ma még van, Uram, kegyelem és irgalom. Köszönjük, Uram, hogy erre a mai napra is, Uram, a Te kegyelmedet kiárasztottad, Uram, és a Te irgalmadat meghosszabbítottad, Uram. A türelmedet, Uram, és a hűségedet irántunk, Uram, és hálát adok neked ezért, drága Mennyatyám. Felemelem, és dicsőítsen meg a Te neved, Uram, a mi életünkben, a mi családjainkban, Uram, és őrizd meg egyenként mindegyiknek a családját, Uram. Azok is, akik nézik és a hallgassák, Uram. Áld meg egyenként. Jézus nevében. Glorie, halleluja. Iisuse, de pe acest pământ ce e plin de ispite, eu rugăciunea mi-o îndrept, Iisuse, către Tine. O, vino Tu, Iisuse, din nou ridicăm starea și mă îmbrac în Duhul Sfânt ca să-ți urmez cărarea. Amin, aleluia! O, vino Tu, Iisuse, din nou ridicăm starea și mă îmbrac în Duhul Sfânt ca să-ți urmez cărarea. Nu cap de ce te-ai scuipat în viața mea trudită, să învăț să rap ca să înving, să scap de ei ispită. O, vino Tu, Iisuse, din nou ridicăm starea, aleluia, și mă îmbrac în Duhul Sfânt ca să-ți urmez cărarea. O, vino Tu, Iisuse, din nou ridicăm starea, aleluia, și mă îmbrac în Duhul Sfânt ca să-ți urmez cărarea. Furtuni și valuri toate mari lovesc în a mea barcă, să ne pustesc asupra mea, credința mi-o încearcă. O, vino Tu, Iisuse, din nou ridicăm starea și mă îmbrac în Duhul Sfânt ca să-ți urmez cărarea. Aleluia! O, vino Tu, Iisuse, din nou ridicăm starea și mă îmbrac în Duhul Sfânt ca să-ți urmez cărarea.
apar, Iisuse, minunat din nou în a mea barcă, ca să te simt ca la început cântându-ți osanale. O, vină tu, Iisuse, din nou ridicăm starea, aleluia, și mă îmbrac în Duhul Sfânt ca să-ți urmez cărarea. Aleluia! O, vină tu, Iisuse, din nou ridicăm starea și mă îmbrac în Duhul Sfânt ca să-ți urmez cărarea. Vină tu, Iisuse, glorie ție! Dicsőség legyen neked, Uram, és köszönjük, Uram, neked. Treci și astăzi, Iisuse. Lehetőséget, Uram, hogy még dicsérhetünk, Uram. Még van idő, ma még szabad, ma még lehet, Uram. Ma még jöhetünk hozzád, Uram. Ezért legyen áldott a te neved, Uram, és legyen dicsérve magad. Mai sus de nori în țara gloriei, am cămin mai sus de nori în țara gloriei, am cămin mai sus de nori în țara gloriei, când vine Iisus. Aleluia! Da, Iisus, da, Iisus, amintește-mă, da, Iisus, da, Iisus, amintește-mă. Da, Iisus, amintește-mă când vii în curând. Am cămin mai sus de nori, vrei să ai și tu. Am cămin mai sus de nori, vrei să ai și tu. Amin! Am cămin mai sus de nori, vrei să ai și tu. Când vine Iisus. Da, Iisus, amintește-mă, da, Iisus, aleluia, amintește-mă, da, Iisus, amintește-mă, când vii în curând. Jos portul cea sus cununa în țara gloriei, jos portul cea sus cununa în țara gloriei, jos portul cea sus cununa în țara gloriei, când vine Iisus. Da, Iisus, da, Iisus, amintește-mă, da, Iisus, aleluia, amintește-mă, da, Iisus, amintește-mă, când vii în curând. Dacă îl primești pe Iisus, în veci vei trăi. Dacă îl primești pe Iisus, în veci vei trăi. Dacă îl primești pe Iisus, în veci vei trăi. Când vine Iisus. Da, Iisus, amintește-mă. Da, Iisus, amintește-mă. Da, Iisus, amintește-mă, când vii în curând. Da, Iisus, amintește-mă, da, Iisus, amintește-mă, da, Iisus, amintește-mă, când vii în curând. Haleluja! Vino Iisus în curând. Igen, Uram, várunk Iisus téged, în curând.
Köszönjük, Uram, neked. Vino că te așteptăm, Iisuse Dumnezeu. Legyen áldott a te neved, Uram, és magasztal. Îți mulțumim că vii pentru noi Halleluja. să iei mireasa de pe Áld meg, pământ. Uram, Glorie ezt az ție, estét Doamne. számunkra. Áld meg ezt a szent estét, Uram, számunkra, Uram. Minden egyes házban, Uram, ott kell, hogy legyen. Téged ünnepeljünk, Uram, hogy rólad emlékezzünk. Ámen. Doamne, mai vreau Rusalim cu limbi de foc să le împrăști pe fiecare, să le atingi cu Duhul Tău. Doamne, vreau o trezire și într-un gând și o simțire, să fim cu toți și să-ți cântăm în limbi mie. După cerul să coboare, naște inima izvoare. O Du prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Du prea sfânt. După cerul să coboare, naște inima izvoare. O Du prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Du prea sfânt. Glorie ție, aleluia. Aleluia, Doamne, dă-mi bucurie și să mă legi strânși în iubire. Doamne, eu vreau tot mai mult din Duhul Tău. Doamne, mai vreau sfințire și un foc adânc să ardă în mine pe veșnicii, să fiu al Tău în nemurire. Tu faci cerul să coboare, naște inima izvoare. O Du prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Du prea sfânt. Tu faci cerul să coboare, naște inima izvoare. O Du prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Du prea sfânt. Legyen áldott a te neved, Uram, legyen magasztalva. Te dicsőséged. Să coboare, naște inima izvoare. O Du prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Du prea sfânt. Tu faci cerul să coboare, naște inima izvoare. O Du prea sfânt, dă-ne Ierusalim, o Du prea sfânt. Halleluja!
Dicsőség legyen neked, Uram. Még egy dalt fogunk elénekelni, és ezt szeretnénk magyarul, úgyhogy énekeltek velünk. Halleluja! Takarj be engem, tenger tombol zúg, süvít a szél, te emelsz fel a vihar fölé, uralkodsz hullámok habjai, szívem nem fél benne. Szívünk nem fél, Uram, mert benned van minden reménységünk. Amen. Szeretünk téged, Istenünk, és jó nekünk veled lenni. Amen. Jó nekünk neked énekelni, téged dicsérni, téged imádni, a mindenség urát, a királyok királyát. Dicsőség legyen neked, Uram. Dicsőség legyen neked. Bíz én lelkem, mert ő én, és nagyobb mindennél. Tenger tombol zúg, süvít a szél, te emelsz fel a vihar fölé, uralkodsz hullámok apjai, szívem nem fél benned remény. Tombol zúg, süvít a szél, te emelsz fel a vihar fölé, uralkodsz hullámok habjai, a szívem nem fél benne remény. Halleluja, dicsőség neked, Uram! A félelmet is, Uram, csak te tudod elvenni az emberi szívekről. Amen. Te tudod meggyógyítani az emberi szíveket. Amen. Rád van szükség, Uram. Amen. Áldalak és magasztalak téged örökkön örökké. Dicsőség. Jézus Krisztus hatalmas nevében, Atyám, Igen. dicsőít az én szívem, lelkem téged. Örökké, Uram, örökké dicsérlek téged és magasztalak téged. Halleluja, Jézus. Dicsőség neked. Amen. Halleluja. Szent este, az Ébredés című műsort láttátok és hallottátok. Isten áldjon meg benneteket. Sziasztok!